Cu toate posibilitățile de tratament actuale, cancerul de pancreas rămâne boala cu cea mai mică rată de supraviețuire. Numeroase afecțiuni pot fi prevenite cu ajutorul strugurilor. Aceștia se încadrează în categoria superalimentelor. Proiectate să susțină greutatea și echilibrul, dispozitivele ortopedice sporesc mobilitatea pacienților cu probleme locomotorii. Începe Sănătate cu Stil! Bun găsit tuturor! Diabetul, fumatul și viața nesănătoasă, vorbim despre un cumul de factori nocivi care cresc semnificativ riscul de apariție a unor boli agresive, chiar incurabile. Este și cazul cancerului de pancreas, boala cu cea mai mică rată de supraviețuire la ora actuală. Din păcate, posibilitățile de tratament sunt limitate și doar 15% dintre pacienți sunt diagnosticați în stadiul în care tumora este încă operabilă. Cancerul pancreatic apare atunci când celulele pancreatice se dezvoltă necontrolat. Această acumulare duce la formarea tumorii, iar în lipsa tratamentului, aceasta se răspândește la vasele de sânge și la organele din apropiere. Din păcate, simptomatologia nu este una specifică, de aceea boala este descoperită în multe situații când deja este prea târziu. Din păcate, cancerul de pancreas a crescut foarte, foarte mult ca incidență în ultimii ani. Și tendințele actuale sunt de creștere în continuare și că trebuie să ținem cont de faptul că este un cancer la cărui supraviețuire nu ne așteptăm la 5 ani să fie peste 10%, cu toate posibilitățile de tratament pe care le avem la ora actuală. Din păcate, putem spune că este un cancer parșiv, pentru că simptomatologia este de obicei tardivă. Pacientul se prezintă cu durere situată în etajul abdominal superior, eventual cu iradiere în spate și de multe ori se consideră că ar putea fi o durere legată de patologia de coloană vertebrală, ceea ce este eronat. Unii pacienți se îngălbenesc, prezintă icter și un lucru extrem de important este scăderea în greutate. Spre deosebire de alte cancere, în acest tip de tumoră se scade foarte mult în greutate în timp scurt, undeva între 10-15 kg în decurs de câteva luni. Deși nu se știe cu exactitate cauza apariției cancerului pancreatic, cercetătorii au descoperit de-a lungul timpului o serie de factori care, combinați, cresc probabilitatea de apariție a bolii. Aceștia sunt fumatul, preexistența diabetului și o dietă nesănătoasă. Există câteva leziuni preneoplazice, precanceroase, cum ar fi leziunile chistice de pancreas, care apar undeva în până la 5-8% din populație. Există și care au potențial, le știm ca fiind leziuni chistice care stau liniștite foarte mulți ani și la un moment dat se pot transforma malign. De asemenea, sunt leziunile microscopice, care pot să evolueze înspre un cancer de pancreas, dar, din păcate, alte boli care să știm că sunt cu o legătură directă nu se cunosc la ora actuală. Există, de exemplu, unele situații de boli genetice, cum este pancreatita ereditară, care va conduce la un cancer de pancreas în până la 46% din situații pe parcursul vieții. Există, de asemenea, anumite sindrome genetice, care, de asemenea, pot și modificări mutații genetice, de exemplu, mutația genei BRCA, care poate să conducă la apariția cancerului de pancreas. Există o atenție deosebită o avem pentru pacienții care provin din așa zisele familii de cancer pancreatic, acel cancer pancreatic familial. Și de fapt aici cred că trebuie să ne concentrăm și cred că fiecare persoană care are în familie un cancer de pancreas trebuie să-și pună problema că poate să fie o mutație genetică în spate. Și la ora actuală lucrurile se merg în această direcție, în sensul că ar trebui făcute anumite teste genetice pentru pacienții de acest gen, cine își poate permite, sunt câteva mutații care se cunosc și în funcție de ceea ce este, se poate stabili ulterior, se face imagistica necesară și se poate stabili ulterior dacă este necesar să se urmărească în timp sau nu.
Tratamentul pentru cancerul de pancreas depinde de stadiul bolii și de localizare, precum și de starea generală de sănătate. Obiectivul este eliminarea tumorii atunci când este posibil. Dacă boala este în stadiu avansat, tratamentul ajută la îmbunătățirea calității vieții și previne răspândirea la alte organe. Etapele bolii sunt, inițial este vorba de o boală localizată, dar când vorbim de boală localizată, sunt tumori mici, de maxim 2 cm. De obicei, din păcate, spunem o boală avansată local în momentul în care tumora are deja 3-4 cm și în care riscul ca vasele de sânge din jur să fie invadate este foarte, foarte mare, pentru că pancreasul așa este dispus că în jur există foarte, foarte multe vase de sânge și împrăștierea tumorală se poate face pe calea vaselor de sânge. Și în ultimă instanță este metastazarea la distanță, care de obicei se face în ficat sau la nivelul peritoneului sub formă de ascită. Medicii spun că doar 15% dintre pacienți sunt diagnosticați la timp pentru a putea fi operați, iar rata de recidivă este de peste 80%. În general, tratamentul poate include intervenția chirurgicală, chimioterapia, radiațiile sau o combinație între toate acestea. Tratamentul este cel pe care îl facem și în alte tipuri de cancere, dar de data aceasta este un tratament adaptat. Ne bucurăm de fiecare dată atunci când reușim să operăm un pacient cu un cancer de pancreas. Din păcate, aceștia sunt doar 15-20% dintre pacienții care se prezintă cu această patologie. Peste jumătate se prezintă în stadiu de metastaze. Și după ce se face chirurgie, se recurge la chimioterapie. Chimioterapia este standardizată la ora actuală, dar se încearcă să se meargă pe o terapie personalizată în funcție de mutațiile genetice existente la fiecare pacient. Sunt lucruri complicate, lucruri care evoluează și sperăm din tot sufletul să evolueze terapia în așa fel încât supraviețuirea să poată crește la acești pacienți. Majoritatea cazurilor de cancer pancreatic sunt diagnosticate după vârsta de 65 de ani, însă medicii atrag atenția că se confruntă cu tot mai multe cazuri de pacienți tineri cu vârsta sub 40 de ani. Albi sau negri, cu boabe rotunde sau alungite, strugurii sunt vedetele toamnei și se încadrează cu ușurință în categoria superalimentelor. Vin într-o mulțime de soiuri, cu arome diferite, însă cu aceleași beneficii. Un organism mai tonic, mai tânăr și mai bine apărat în fața bolilor. Antioxidanții sunt compuși vegetali care protejează celulele de acțiune nocivă a radicalilor liberi, responsabil pentru stresul oxidativ. Acesta din urmă a fost asociat cu apariția unor afecțiuni cronice precum diabet, boli de inimă și chiar cancer. Strugurii sunt bogați în compuși antioxidanți. De aceea, consumați cu regularitate, pot să ne ferească de o mulțime de boli. Unul dintre antioxidanții cei mai benefici din struguri poartă numele de resveratrol, prezent în special în fructele de culoare roșie sau violet, iar studiile arată că acesta are proprietăți de protecție a sistemului cardiovascular, de scăderea glicemiei în sânge, precum și de reducerea riscului de cancer. Există mai multe motive pentru care consumul de struguri face bine inimii. În primul rând, un ciorchine mediu conține aproximativ 280 de mg de potasiu, adică 6% din consumul zilnic necesar. Acest mineral este esențial pentru reglarea tensiunii arteriale. Nivelul scăzut de potasiu în organism a fost asociat cu riscul de hipertensiune, boli de inimă și atac de cord. În al doilea rând, compuși regăsiți în struguri pot regla nivelul de colesterol prin descreșterea absorpției de colesterol rău în organism, direct asociat cu afecțiunile cardiovasculare. De asemenea, compuși vegetali din struguri pot proteja ochii de boală. Un studiu din 2016 sugerează că o dietă suplimentată cu struguri poate proteja ochiul de leziuni ale retinei și îmbunătățește funcția acesteia. Vinovat
adevărat este tot resveratrolul, care protejează celulele retinale din ochiul uman de radiațiile ultraviolete și astfel scade riscul dezvoltării anumitor afecțiuni care apar odată cu vârsta, precum degenerarea maculară. Totodată, specialiștii sugerează că resveratrolul poate proteja ochiul de glaucom, de cataractă și de ochiul diabetic. Același resveratrol acționează prin a stimula o familie de proteine numite sirtuine, care au fost asociate cu longevitatea. Prin repararea daunelor provocate de stresul oxidativ, procesul de îmbătrânire al organismului poate fi încetinit. Din acest motiv există și numeroase produse cosmetice pe bază de resveratrol, care are acțiune benefică și în corectarea ridurilor sau a altor semne de îmbătrânire a pielii. Rețineți însă, conținutul cel mai ridicat de antioxidanți se regăsește în pielița și sâmburii strugurilor, așa că ar fi de preferat să nu le îndepărtați. Medicina face minuni, dar eficiența unui tratament depinde și de voința pacientului. După intervenție chirurgicală de modificare a sistemului digestiv, volumul stomacului este redus cu până la 90%. Dar pentru ca scăderea ponderală să fie durabilă, pacienții trebuie să rămână fideli unui stil de viață bazat pe alimentație corectă și exerciții fizice. Chirurgia bariatrică presupune modificarea sau mai bine zis micșorarea sistemului digestiv printr-o intervenție chirurgicală. Scopul este atât unul estetic, dar și unul metabolic, deoarece sunt reduse riscurile asociate unor patologii amenințătoare de viață precum hipertensiune arterială, diabetul zaharat, infarctul miocardic și accidentele vasculare. Gândiți-vă că stomacul privind ca o cămară de alimente, da? Dacă noi intervenim chirurgical și reducem acea cămară în care se depozitează alimente la 10% din cât era, adică dacă avem o cămară de 2 metri pătrați, intră o cantitate de alimente și într-o cămară de 0-2 metri pătrați, intră o altă cantitate. Cred că e cea mai bună explicație. Adică reducem rezervorul gastric cu 90%, rămâne un rezervor gastric, o cămară de alimente de circa 10%, adică aportul alimentar este mult redus în următoarele săptămâni și luni de zile și practic este o slăbire prin lipsa aportului alimentar. Intervențiile chirurgicale se realizează pe cale laparoscopică, astfel agresiunea asupra țesuturilor implicate este minimă. La investigarea bolnavului concură o întreagă gamă de specialități nechirurgicale, de la cardiolog, gastroenterolog, psiholog, psihiatru, mai ales și până la ecografie, tomografie, pentru a ne asigura că nu există alte afecțiuni, fiind o operație la cerere. Da? Operația se desfășoară laparoscopic în cele mai multe cazuri. Avantaj, obezul cu un abdomen mult mărit de volum, cu adipozitate în exces, nu are o incizie de 20 de centimetri ca să facem această operație, ci are 5 găuri, recuperarea foarte rapidă, în seara operație se ridică, se plimbă, nu are decât un singur tub de dren, fără alte sonde, fără alte inconveniente pentru pacient și se recuperează destul de repede după rezecția gastrică laparoscopică în circa 3-4 zile. Ulterior, operațiilor de modificare a aparatului digestiv se pot face și intervenții estetice prin care sunt corectate defectele rămase. Pe urmă, pacienții pierd din greutate și rămân cu o serie de probleme, mai ales de piele, care trebuie retușate prin chirurgia plastică, post-chirurgie bariatrică. Și aici sunt o serie de intervenții chirurgicale, cum ar fi abdominoplastiile, reducția de sâni, liftingul de brațe, liftingul de coapse. Pacienții după chirurgie bariatrică, după ce slăbesc, sunt și au indicație pe chirurgie mare. După ce rezolvă aceste probleme majore, se pot utiliza diferite tipuri de tehnologii minim-invazive pentru detalii, pentru retușuri fine. Dar prima indicație, evident, este chirurgia plastică post-chirurgie bariatrică.
Studiile realizate arată că o persoană care cântărește de două ori greutatea ideală are un risc de mortalitate de 10 ori mai mare decât o persoană normoponderală. Avem foarte mulți pacienți care sunt diabetici cu necesar de insulină mare. Odată cu slăbirea în greutate, se ameliorează mult și diabetul, chiar până la lipsa medicamentelor pentru diabet și rămân doar cu regim. Sau bolile cardiovasculare sau celelalte boli metabolice. De reținut este faptul că toate tipurile de intervenții chirurgicale bariatrice presupun modificarea radicală a comportamentului alimentar, iar nerespectarea noii conduite duce la suferință din partea pacienților. Unele persoane au nevoie de sprijin pentru a se deplasa fie din cauza vârstei înaintate, fie ca urmare a unor accidente sau intervenții chirurgicale, proiectate să susțină greutatea și direcția corpului, or să prevină deformările. Dispozitivele ortopedice sporesc mobilitatea și le fac viața mai ușoară atât pacienților, cât și însoțitorilor acestora. Există diverse tipuri de aparate ortopedice de mers care ajută pacienții să se deplaseze mai ușor, indiferent dacă vorbim despre o perioadă de recuperare sau un handicap motor permanent. Scopul dispozitivelor ortopedice pentru mers este acela de a facilita deplasarea persoanelor către anumite puncte și de a-i ajuta să treacă cu bine peste o perioadă de recuperare. Mai mult decât atât, sunt recomandate pentru persoanele care suferă de un handicap permanent, pentru persoanele care au suferit un accident, sunt într-o fază de recuperare, dar chiar și persoanelor în vârstă care nu se mai pot deplasa ca înainte. În cazul persoanelor în vârstă, de exemplu, un baston simplu sau cu piciorușe poate fi suficient pentru a oferi un punct de sprijin. Însă pentru pacienții care nu pot să pună deloc presiune pe unul dintre picioare, cârjele sunt soluția. Prinderea ar trebui, suportul subaxilar trebuie să vină undeva la 2 cm sub zona respectivă, iar forța ar trebui distribuită mai mult pe mâini, în puterea brațelor, decât în zona subaxilară. În cazul în care ne putem sprijini cât uși de puțin pe piciorul cu probleme, este recomandat să folosim o cârjă cu sprijin pe antebraț. Pe măsură ce gradul de instabilitate este mai mare, se recomandă un cadru de mers sau chiar un rolator în cazul pacienților care au nevoie și de echilibru din lateral. Picioarele sunt antiderapante tocmai pentru a preveni alunecarea. Mare atenție are și o dublă funcție, și anume funcția de pășitor, adică îl putem folosi fie prin ridicare, dar în cazul în care persoana respectivă nu poate utiliza absolut deloc, avem funcția de pășitor, stânga-dreapta. Dacă se dorește un echilibru lateral, atunci optăm pentru un rolator. Acesta este indicat foarte mult pentru a fi utilizat în aer liber, în plimbări, în cazul plimbărilor lungi. De asemenea, avem și un șezut care ne ajută în momentul când suntem obosiți să ne odihnim. Pentru persoanele cu deficiențe locomotorii severe sau cu handicap locomotor permanent, o variantă practică și confortabilă este scaunul cu rotile. Acesta oferă o deplasare sigură în interiorul casei sau în spații exterioare, iar modelele electrice sunt foarte ușor de manevrat chiar de către pacient. Acest scaun electric dispune de un joystick interschimbabil care poate fi poziționat atât pe partea dreaptă cât și pe partea stângă. Se poate porni cu ușurință printr-o simplă apăsare de buton. Avem un indicator la nivelul bateriei pentru a ști exact cât de lungi ar trebui să fie plimbările. Avem și funcția de claxon. Avem funcția de a regla viteza, mai mică sau mai mare. Și toată deplasarea stânga-dreapta față-spate se face din acest joystick care se acționează extrem de simplu, după cum bine observați. Aceste dispozitive suportă o greutate de până la 130 de kg și au o autonomie a bateriei de până la 20 de km, după care pot fi trecute pe modul manual. În plus, sunt dotate cu centură de siguranță și cu roți ajutătoare. Cam
cam atât pentru astăzi. Ne vedem săptămâna viitoare și nu uita, asumă-ți și tu un stil de viață sănătos.